Moldova a avut loc prima convenție Aerobic Fitness International Movement. Aerobic Fitness este mișcarea socială ai cărui scop a fost cultivarea dragostei față de sport, perfecționarea instructorilor de fitness din țară și educarea cetățenilor Republicii Moldova despre importanța unui stil de viață sănătos prin activitate fizică și alimentație corectă. Este prima convenție internațională de aerobic și fitness în Moldova. Am hotărât să organizăm pentru că nu avem astfel de evenimente și mai mult de atât școala noastră împlinește un an și am vrut să adunăm toți absolvenții noștri, am vrut să adunăm oamenii care sunt pasionați de sport, de nutriție, să fie toți aici cu noi într-o zi de duminică și să ne distrăm pe ritm de fitness, să ardem calorii și să învățăm foarte multe lucruri de la prezentări internaționale. Invitatul special al evenimentului a fost argentinianul Fernando Gorini, vedetă internațională din lumea fitnessului. The people, it's awesome because in the first class that I teach it was like full of energy, full of people, a lot of emotions, so I'm so glad to be here. We have 3 programs, Still Combat, Tonic and Training, and each program has a specific identity. 3 different options for 3 different kind of people. În cadrul trainingurilor, instructorii internaționali au prezentat cele mai moderne și efective tipuri de antrenament. Echipa formată de colegii mei în cadrul ABC Fitness este o echipă care devine din ce în ce mai unită, care creează un ansamblu în promovarea unui stil de viață sănătos și cred că începând de acum echipa asta va merge în cât mai multe locuri. Din fericire pentru noi, promovăm ceea ce ne place. Cred că asta este cel mai important. Folosul, în primul rând, este să promovăm mișcarea odată și să adunăm cât mai mulți oameni într-un singur loc. Urmează să prezint step dance. Coreografie foarte crazy, zic eu, și sper să facem împreună acea coreografie și să reușim să o terminăm. Este la moment un eveniment unic, foarte frumos, fetele se distrează foarte bine, Fernando este bestial, nu avem cuvinte. Suntem nespus de mulțumite că Elena ne-a oferit șansa și l-a adus aici la noi, să vedem și noi ce e asta, Still Combat și Still Tonic. Во-первых, у него сумасшедшая энергетика, во-вторых, профессионализм. Это дикое сочетание, очень здорово. Îmi place foarte mult sportul, de la început step-ul foarte mult mi-a plăcut, kickboxing-ul mi-a plăcut și tonicul mi-a plăcut foarte mult. Am început a practica sportul, modul sănătos de viață și îmi place foarte mult, pentru că totuși sportul dă multă energie, multă voință, încredere în sine, tonifiere, bună dispoziție, scopuri, realizări, în genere, foarte bine.